Hei, ai nimerit foarte bine. Motivul pentru care vezi atâția ochi ROG e simplu. Ești pe canalul celor mai tari laptopuri de gaming, Republic of Gamers, în România. Dacă te interesează vreunul, vreau să-ți fac cât mai utilă oprirea ta pe aici. Poate te-ai și abona. Uită că plouă, că bate vântul sau că e frig afară, uită că trebuie să stai departe de efervescența socială a unui turneu de gaming offline și gândește-te că niciun moment nu trebuie pierdut sau consumat jucându-te solo. Am aici un laptop cu care să bați la primul loc indiferent care e jocul tău preferat. Și dacă vrei productivitate, ROG Strix Scar 17 te ajută să dai randamentul tău cel mai bun, fie că vorbim de editare, programare, simulare, pentru că acest laptop chiar le are. Le are și cu FPS-urile, le are cu stocarea rapidă, le are cu puterea de calcul, le are cu ecranul, e inclusiv cu iluminare. RGB, evident. Dacă vrei să identifici în marea familie de laptopuri ROG un model performant și matur, caută atunci Scar. Ne ocupăm de o configurație cu ecran de 17 inch, 1 la 144 de Hz, cu 3 milisecunde timp de răspuns. Nu că n-am avea și ecrane la 300 de Hz, dar mizăm acum pe echilibru. Cel mai probabil știi că ROG aduce o plajă largă de configurații, fiecare să-și poată alege după nevoie și după buget, evident. Un alt aspect de aplaudat e suprafața mată a acestui ecran, care nu creează reflexii indiferent de mediul în care ai avea diverse surse de lumină. Ecranul are și niște rame foarte înguste pentru a nu te distrage nici ele. Pe aceeași idee a echilibrului, placa video este un GeForce RTX 2070 cu 8 GB memorie VRAM și nu vârful în gama actuală RTX 2080 Super. Nici memoria RAM nu a atins capacitatea maximă, e doar la jumătate din cât încape, adică 16 GB DDR4 3200. Poate la procesor să fie exagerat un pic și ai avea dreptate dacă ai comenta asta. Avem aici un Intel Core i9 10980HK, dar repet, sunt 5 tipuri de procesoare adoptate pe această platformă, începând de la un i5 10300H. Prin urmare, fiecare își poate alege procesorul în funcție de buget. Dar motivul pentru care noi acum avem i9 10980HK e că poate tura și se poate bucura de o răcire adecvată. El rămâne stabil la frecvențe înalte, cu un rezultat direct atât în rularea de jocuri cât și la compilare și encodare. Sistemul de răcire al acestui model e, fără a exagera cu termenul, o adevărată operă de artă, pentru că pasta termică dintre procesor și cooler a fost înlocuită cu un compus dintr-un metal lichid. Transferul energiei termice generată de puternicul procesor Intel Core este realizat mai repede, grație conductivității mai ridicate a metalului. Procesorul nu se încălzește și nu intră în throttling așa cum se poate întâmpla în cazul unor modele ceva mai subțiri. Sistemul este completat mai departe de niște ventilatoare puternice antipraf și din niște radiatoare mari din cupru care pot fi văzute prin aceste fante. Cu alte cuvinte, dacă vrem să simțim cu adevărat performanța răcirii, ne mutăm mâna din zona tastaturii și o ducem atent în spatele acestor grile de ventilație. Aici și numai aici vei putea simți debitul puternic de aer cald. Răcirea e ajutată și de design, de pildă de acest decupaj la baza capacului, de balamalele de tip foarfecă, care lasă mai mult loc în această zonă numită 3D Flow Zone, prin care este tras aerul în interior, chiar prin aceste perforații multiple. Ajungem și la tastatură, e una spațiată și iluminată, aducând confortul mult dorit în utilizare. Designul laptopului, cu linii angulare inspirat din auto, îl scoate în evidență. La fel face și această bară care se aprinde, o bară LED RGB care ne poate da informații despre sistem. Efectele luminoase pot fi controlate din Armoury Crate și pot fi sincronizate cu alte periferice care dispun de Aura Sync, cum ar fi mouse, căști și așa mai departe. Lumina ne poartă către tastatură, pentru că și ea este iluminată RGB pe fiecare tastă în parte. Avem și partea numerică aici în dreapta, pentru că avem modelul de 17 inch. Dacă ar fi cel de 15, n-am mai avea tastatura numerică, ci am avea una virtuală, și anume Number Pad, integrată în touchpad. E o tastatură de gaming, adică e rapidă și precisă și are 5 taste dedicate comenzilor rapide. Pentru controlul volumului primele două, pentru dezactivarea microfonului, pentru schimbarea rapidă a modului de operare, dacă vrem să-l dăm pe performanță sau pe modul balansat ori silent, apăsăm această tastă rapidă,
Iar dacă vrem să intrăm în Armoury Crate, avem tasta cu ochiul ROG. Dacă ești gamer sau dacă lucrezi cu proiecte 4K, știi că ai nevoie de o stocare rapidă, adecvată. Copierea de jocuri noi, instalarea și rularea de aplicații mari sunt consumatoare de timp, mai ales dacă nu ai laptopul potrivit, cum ar fi acesta. G732 simplifică mult această operațiune pentru că are două SSD-uri rapide montate într-o matrice RAID 0. Datele nu rămân numai pe laptop și atunci conectivitatea e una complet. Avem 3 porturi USB 3.1 pe partea stângă, alături de un audio jack, iar pe spate găsim alături de alimentare un USB-C, o ieșire video HDMI 2.0B și un port de rețea. Laterala dreaptă este liberă de porturi. Dreptacii nu vor avea niciun obstacol în a mânui un mouse de gaming. Avem însă o decupătură în carcasă potrivită pentru o cheie cu NFC și anume ROG Keystone 2. La conectarea acestei chei ai acces la un Shadow Drive. Acest sunet ne spune că o partiție, care poate fi și criptată, devine vizibilă doar pentru tine pentru a stoca date private. Accesul la această partiție dispare odată cu înlăturarea cheii. Un laptop ca acesta poate fi partajat de mai mulți utilizatori cu chei individuale. Atunci când un anume keystone e conectat, laptopul aplică automat, după acest sunet, toate setările personalizate de jucătorul în cauză. Și pentru că eram la capitolul conectivitate, să nu uităm nici de Wi-Fi. Modulul Intel Wi-Fi 6 asigură o conexiune rapidă și stabilă, accelerând descărcarea jocurilor mari chiar și acolo unde nu ai un cablu de internet. Teoretic, viteza pe Wi-Fi 6 e chiar mai mare decât pe rețeaua cablată. În concluzie, ROG G732 e un laptop pe care te poți baza cu încredere la acest început de 2021. Caută varianta adecvată nevoilor și bugetului tău, iar dacă ai vreo întrebare legată de el, nu ezita să ne lași un comentariu. Vă mulțumesc foarte mult pentru timpul acordat și nu ratezi momentul să-ți amintesc că un like, un share, un subscribe ne vor încuraja. Game on!